Siplă, azi avem un clip frumos. Aoleu. Zi kilometraj. 100.000. Mai pune. 300. Da? Da? Da. Și pentru că avem un expert în Passaturi, azi o să avem un clip cu un Passat la 296.568 de kilometri. În bord. În bord. Dar o să fie foarte interesant de văzut ce probleme are un Passat. Putem zice la 300.000, exagerăm dacă zicem la 300.000? Păi mai are un pic ce. Deci rotunjirea, cu tot cu proba de drum, 4.000 până în Groenlanda și înapoi. Deci azi vedem ce are un Passat la 300.000 de kilometri. Ce probleme are? Să vedem motor. A, uite-l. Bătrânul TDI. Hai să vedem. Bine, care nu mai e așa bătrân. D. Cu D? DCX 1.6. 1.6 cu asta? Da, pe ce are? Cu eu mai pleacă de poloc. Pleacă, are putere, are 100 și de pe. Mâine. 88 de kW. 88 însemnând câți cai? 115 pe Passatul B5 s-a pus 1.9, 205 cai. Nu era mult. E B5. B55. Acum dacă îți alegi cea mai dotată mașină cu scaune încălzite, ventilate, cu masaj, cu astea și pe 1.6 și o faci grea, nu mai merge, cu trapă. Dacă ți-o configurezi cu niște scaune textile normale și așa... Și pe Honda, din 91, de 1.6, s-a pus motor de 150 de cai, aspirat. Că tot venea la lină cu Passatul. Da, benzina e benzină. Că a avut și Honda diesel. Anii 1.7. Ziceam și eu o glumă, mă, era o poantă, nimica nu pot să zic de tine. Repede tu să zici de Honda. Eu zic de toate mașinile care sunt bune, numai de Honda, că n-am Honda oricum. Adică n-am cum Și de Passat pe 55 AWX 131 de cai, 5 trepte în față, una în spate, 2001. Ca un șofer de Audi A6, fețe de uși de pele, bară spate, banou cromat, mai e ceva? Cu ocazia asta fii atent, că dacă găsim pe cineva, pe unul din oamenii care se uită la noi, care au navigație OM, cu ceasuri cu maxidot și cu volan cu comenzi și care știe să le și adapteze eventual, Alinele bani de dat. Alin 197 pe Instagram. Să mă caute că vreau să fac și chestia asta. Sau care să adaptăm scaunele, să le facem reglajele electrice. Scaune de A6, banchete de A6. A6 C5, da. Nu se potrivesc mufele la ei. Ia să vedem minunăția de motor. Pau, charge cooler. E ulei în zona asta. Bine, poate de la schimb. Poate s-a pus un pic pe lângă. Tremura mâna mecanicului. Sau clientului. Sau clientului, nu? Încă nu mai e lumina grozavă. Ai zis că faci o lucrare. Alin și sculele. Special. Au. Haide, măi! Nu. Acum. Am mers. Trebuie să meargă, mă, Rareș. 2. Avem de schimbat așa. Distribuția cu tot cu curea la pompă și cu... O să dea detalii. Alin, distribuția. Toate tampoanele, inclusiv contrabalans din semipunte și cu bieleta așa, contrabalans. E ceva legat de frâne, când am băgat mașina. Am ținut-o din... N-am mai... E ceva nasol acolo, dar o să vedem. Bascule cu pivoți. Cam asta ar fi. Numai că Alin o să mai observe dacă mai apar alte lucruri, să-l ținem la curent pe client. Și... Da, știe Alin ce are de făcut. Cam asta e lucrarea. Și am ales să încep cu distribuția. Că durează cam cel mai mult din lista aia și scap de ce e mai nasol. Și continui după cu chestiile mai ușoare. Ok. Hai, o să încep lucrarea pentru distribuție, Rareș, cu desfacerea tuturor
obiectelor de sus. Asta înseamnă carcasă, filtru combustibil, vas expansiune, sonda asta de aici de la evacuare, astea două furtuni la presiune diferențială, încât să putem să scoatem capacul de la distribuție. Scoatem capacul fără să dăm suportul de la motor jos. Desfacem și pe jos curea de accesorii, întinzător, capace de la distribuție, punem distribuția la punct, dăm cureaua jos ca să putem să dăm baia și să ne vedem de simmering și de pompă de ulei, de curea. Punem totul la loc acolo, punem baia și după punem cricul pe baie după ce am reetanșat-o și dăm suportul jos și continuăm cu distribuția. Hai să vedem cum iese. Am pus dop ca să nu curgă, venim așa frumos cu el și lăsăm aici. Oricum nu se întâmplă nimic. Are dop. S-a făcut loc acum. Yep. Astea două le punem așa frumos. Astea se pot roti. Sunt, bine, ăsta se poate, ăsta nu se poate. Dar o să ne permită furtunul să-l prindem un pic aici, cât să nu ne încurce. Pe partea de presiune diferențială la astea două conducte, nu e neapărat nevoie, dar eu prefer să am mai mult spațiu, adică trebuie să le scot direct din furtunuri cu tot. Nu o să dau un Dacia sau ceva, dar protecția termică de la cablurile astea de aici e prinsă mai bine decât capacele de la distribuție la Logan. Fără să exagerez. E totul mai rezistent aici. Așa. Deci folosim o cheie de sonde și cu puțin noroc. O să pun accent pe partea cu noroc, că sunt multe care se fac foarte, foarte greu. Asta pare să La tabla asta e o problemă, dar văd că și-a mai bătut cineva capul cu ea înainte. Cred că mai mult s-a rupt de la vibrație, deci a fost băgată greșită. Uite, vezi? Toate zgârieturile astea nu sunt făcute de mine acum. E că am la distribuție și m-a încercat să o bagi acolo cu japă. Asta la cât se schimbă? Băi, Volkswagen a recomandat 210.000, dar eu n-am văzut niciuna care să ajungă la 210.000 fără nicio problemă. Adică de obicei pe la când trec de 5-6 ani, indiferent care 30.000, indiferent care 170, începe să curgă simmering-ul. Și atunci dacă a curs simmering-ul, trebuie făcută toată distribuția cu totul și... Da, n-au dus nici pompele de apă, nici rolele, n-a dus nimic 210.000, dar ei atât au recomandat. Băgăm ulei la pistol în fiecare zi. Da, au zis băieții ceva de frâne. Băi, plăcuțe ar mai fi pentru câteva mii de kilometri, dar la Comandata Disco o să recomandăm înlocuire disco și plăcuțe. Pentru că... Are un pic de plăcuțe. Da, în momentul în care face discul uzură foarte mare, o să ajungă până se uzează plăcuța să atingă discul în marginea de fier a plăcuței. Și atunci nu e combinație și o să trebuiască înlocuit. Plus că marginea asta... Este pistonul prea mult. Da, plus că nu e normal, adică uzura discului se măsoară în mai puțin de 1 milimetru, un program... O grosime minim. Da, ce se vede și se simte clar la unghie e deja mult prea mult. Și în plus față de asta, buza asta de aici, asta subțire, lucioasă, o să scârție foarte, foarte tare. Adică știu de la majoritatea mașinilor care au treaba asta, scârție rău. Atunci recomandăm o înlocuire. Haideți să vedem. Ia uite. Simmering. Uite cum e aici. Dă palier sau cum îi zice la asta? Simmering Vibrochen. Vibrochen. De fiecare dată, că nu o să poată să facă toată lumea distribuția la noi, de fiecare dată când cineva cu o mașină asemănătoare, că e 1.6 sau 2.0 diesel după 2013-14, cred generația asta, să ceară neapărat și înlocuirea lui, chiar dacă curge, chiar dacă nu curge, să se schimbe neapărat simmering-ul și cureaua de la pompa de ulei. Astea sunt necesare și nimeni nu prea le schimbe, adică sunt, cred că 10 de oameni care vin la Leipzig, abia am făcut distribuția
Și când o punem pe elevator, curge pe la simmering și nu s-a schimbat nici simmeringul, nici cureaua de la pomp. Și atunci trebuie făcută din nou. Alți bani, altă distracție. Cureaua, dacă deja a mers 10-15 mii, recomandăm din nou înlocuirea ei și atunci rămân câteva piese vechi, câteva noi și nu e combinație. Mai bine le facem pe toate odată. Aia e. Cureaua arată binișor, uite, are câteva inserții din acestea metalice, dar per total arată bine. Merge? Folia cu frai? E ok? Da. Ia-o până scos întinzătorul. Ia de o tură până aia, vezi poate. Vrei să mă las trușul admisie asta? Nu, te lasă, dar n-am treabă aici. Aici e totul curat frumos. Da, nu te-ai las, nu știu. Și Dragoș a scos niște bujii și jumătate de bujie. Și ajungem înapoi la Alin, care a scos întinzătorul. Are zgomot? Întinzător, nu, da, bine. Se recomandă și înlocuirea lui odată cu distribuția, dar nu e obligatorie, dar se recomandă. Și are cod de original și Volkswagen AG. Deci original la mașină. Original la mașină s-au schimbat la un moment dat pe original. Băi, da, mi-e greu să cred. Adică dacă restul pieselor, pompa de apă, role și așa, mai pică, întinzătoarele s-au ținut un pic mai bine. Că nu e atâta presiune pe întinzătorul de la acesta. Nu avem pompă internă, nu avem un compresor și un alternator. Reduce fără grijă. Vezi? E de mizerie în ea și uite așa strică și cureaua. Exact. Vede. Și are scut? Are toate protecțiile. Că dacă n-avea scut... Uite, altă chestiuță după care ne putem da seama că a mai fost umblat, are plasticul ăsta de aici, mai avea o șmecherie care se prinde aici, un clips, care e rupt. Bine, e greu să scape întreg, dar doar ne dăm seama că a fost umblat înainte, nu dăm bine pe ce a umblat înainte, că se rup toate. Și are ulei aici, vezi? Aici. Ulei care ajunge pe cureaua de distribuție, care nu face bine. Vedem aici este trusa de... Vag. E mai universală? Merge și la 1 la 2.0? 1.6.2.0, da. Hai să vedem. Și acum ne apropiem. La pompă trebuie să punem pe asta cu decupătura. Aici zice că nu are nicio importanță, doar că în program ne arată că o să trebuiască să aliniem dunga de aici cu o linie din asta de aici. E o șmecherie, bine, nu are nicio importanță reală, dar facem cum că e în program. Ok. Gata. În teorie blochez în momentul ăsta doar ca să văd dacă a fost pusă bine înainte, că oricum urmea să dau folia jos și să pun după și să-l calez unde trebuie, dar da. Facem o verificare. Se vede, nu? Da. Ok, și asta este. Gata. Asta pe cureaua. Și nu doare mă pe băiatul ăla. L-a apucat talent. Uite, e original. Volkswagen AG. Posibil să fie fost doar pentru pompa de apă de sus. Umblat la distribuție doar pentru pompa de apă. Că nu cred că avea de ce să pună. Asta am înlocuit cu curea original. Ok. Și pinionul. Problemă. Cred că curge și pe aici, nu? Cine știe, da, trebuie văzut oricum, dar curge de aici și se dă, e și aici sus. Oricum, Mamă, și e în pute și ăsta. Da, se umple. Eu am câteva mașini la care le-am zis oamenilor că nu mai am cum să pun protecția asta la loc pentru că era efectiv. Trezește. Era îmbibată în ulei și atunci ar fi murdărit în continuare totul și am zis nu. Da, Ori căutăm te alta. trezești că curge ulei, dar tu de fapt n-ai pierdere. Da, și am zis ori căutăm alta în dezmembră sau ceva, ori... Dar nu se găsește nouă? Nu știu, nu am căutat-o sau curățat în vreun fel sau lăsat peste ușuță, să se scurgă uleiul din ea, lăsată cu vreo soluție, nu știu. Triumf. Uite, acum se învârte.
Și așa arată. Grozav arată. Acum spune tu, Rareș, dacă ai fi proprietarul mașinii, dacă ai pune protecția asta la loc. Să nu văd așa ceva. Ia uite ce avem aici. Ce s-a astea, două? Păi este filtrul după primul schimb și după al doilea. Frumos. Spălare, frumos, Așa se face apasat. Pasat B55 al lui să strâng film de cai 500 ca în spate de unul. Fotonurile alea de plâng cât sunt umplate ca toți. Te mai am un pic și pocnesc. Nu poți să-ți faci cu reclamă aici. Cu 2 bari brusă în sistemul de răcire. Vorbește lumea. N-are mă nimic. Păi el ce să zică, mă, că... Da, a lui stă în parcare. Și merge cu Sandero. Orăște săraca de toate. Și zice da mea, care merge zi de zi 50 de km. Am făcut din noiembrie, de când a luat a lui pauză, 9000 de km cu presiune, toate alea. Păi e corect? Mai da, mă, dar eu nu vin să arăt. Ia uite cum arăta filtrul meu de la Audi. De ce? Că știu că are alte probleme, la tine mai e un pic și bubuie cu sistemul ăla de răcire. Am uleiul curat, domnule. E mândria lui. Deci ca băieții aia pe care îi întreb, ce modificare ai adus la mașină? Păi am făcut revizia, am schimbat plăcuțele, distribuția. E lumea rea. Oh. Este lumea rea. Asta pot. Da, invidioși, domnule, bai, n-am văzut așa ceva. La un moment dat, noi doi, Rareș, eu și Dragoș, o să aveam amândoi motoarele desfăcute. AVJ 1.8 turbo cu până în 200.000 sau ceva și AWX cu 450 de metri. Să vedem care arată. Să vedem care arată mai bine pe interior. O să-i prindă mâl. Unde, mă? A? Unde? AVJ-ul ăla. L-ai văzut înăuntru? Nu. Și atunci? Asta e spus, să vedem atunci. Dacă vii cu camera, e greu, cred. Uite-l, mă. Doar că Doar că așa e îl și vezi pe ăsta. ăsta drept. Ăsta de aici. Da. Astea-s băgate pe diagonal. Un pic mai mult decât ăla. Și atunci folosim imbusul ăsta cu bilă în capăt și lung. E pentru modelul ăsta. Cum e? Strânse ok? Da. Păi chiar că nu s-a umblat la baie. E, cu ocazia asta îi faci și retanșare. Yep. Arată bine. Nu e nimic căzut, nu? Arată chiar bine. Plus că uite, de aici, de pe margine deja s-a scurs. Se scurge curățel. Na, sunt. Câți kilometri ai zis, dacă era așa? 290 și aproape 300 mii. Ah, ok. Deci are ceva kilometri. Are. Păi atunci arată și mai bine. Asta să fie unul dintre puținele vaguri întreținute. Ba nu, că sunt. Au fost și mașini cu 100.000 de kilometri și al treilea schimb de ulei. Au fost și mașini cu 300.000 și cu schimburi făcute și așa și întreținute, la care arăta baia, ok, motorul, ambreiaj, restul componentelor era tot în regulă. Cam asta că e un exemplar reușit, întreținut. Chiar da. Adică pentru kilometri ăștia bine, o să vedem și aici cum arată, dar pare tot în regulă. Așa arată, o să scoată. Aici e antival. Yep. Dar că o să trebuiască să scot sorbul ca să duc la afară mai. Dacă tot ai zis că e antival, explică și ce face antivalul. În momentul în care pui frâna, accelerezi, iei stânga-dreapta, ca să asigure o cantitate suficientă de ulei să aibă sorbul în permanență, se pune antivalul ăsta din plastic care nu lasă uleiul să se ducă prea mult față-spate, stânga-dreapta și să rămână jos. Și are și o formă. În momentul în care se scurge uleiul de sus din clasă, să-l aducă pe tot în zona sorbului. Adică are o gaură, practic, când se scurge fix în zona sorbului. Da, exact. Uite, vezi? Se depusese atâta praf combinat cu ulei, încât se începuse cureaua să atingă în el. Cureaua de distribuție. A început să se atingă în propriul praf amestecat cu ulei. Și asta e vestita cureanului. Care neapărat la fiecare schimb de distribuție trebuie înlocuită și el.
pentru că e o fură firavă, micuță. În momentul în care se uzează, o să înceapă să se desprindă bucățele micuțe din ea, care se duc în sorb și în fundosorb. Și bine, în cazul în care se rupe, motorul rămâne fără presiune de ulei. În cazul în care se uzează prea mult înainte să se rupă, tot în fundosorbul și tot fără presiune de ulei. Adică trebuie făcută odată cu distribuția, e cel mai bine. Bun. Pe interior are statul ăsta galben de teflon, de ceva protecție, care în momentul în care începe să se desprindă, se duce în sorb. Și nu e ok. Deci clar trebuie schimbat. 100%. La fiecare distribuție. Am mai fi băgat-o încă o dată la aparat, la spălat. Doar că vrem să testăm O jucărie nouă noua chestie de la motor. Moțul. Avem o periuță aici cu care trebuie să îndepărtăm aici toate chestiile. Am mai zis-o și o repetăm. Posibil să nu fie nevoie de siliconul ăsta, dar îl punem pentru siguranță. Are garnitură. Încă un pas la care am dat înainte fără să filmezi, am pus cureaua de la pompă. Nu e nimic. Cum ai scos, așa ai pus. Da, nu are nicio, nu există nicio cală, nicio nimic. Se scoate ce aveți, se pune cu mâna, nu e nicio șmecherie. S-a dus. 13 minute. 13 Newton. Newton metru. La mașina asta de lângă, Audi ăsta A4, Da, este B6 da. și e rudă cu Passatul B55, doar că suspensia spate diferă sau? Din păcate sau din fericire, nu știu exact încă, încerc să-mi dau seama. Sunt rudă doar la motorizare. Atât? Adică sunt exact aceleași motoare ca pe Passat B55, dar platforma diferă. Chiar și în varianta 4x4 pe Passat B55 e o platformă mai veche decât asta de B6, cred că e platforma de A4B5. Pentru că eu am fuzetele de fontă, Passatul B55 are fuzetele de fontă, A4B6 le are de aluminiu și atunci diferă, prinde la portetrier, la mai multe, la rulment, adică e un pic diferită. Și atunci au lăsat de aceeași motorizare, doar că au pus o platformă mai veche pe Passat B55. Nu e neapărat o problemă. Vechi poate fi și mai bun. Corect. Mă, să vedem la vălică ce face. Cum aici am stabilit un A4V6 care e mai bun decât Passat B55. Ce facem? Eu vezi că aruncă cu cuțitul mine după aia. Adușule, nu înțeles care frânele mai mici. Păi cum avem? N-are nevoie, mă. Frânează cu minte. E și un 8 turbo. Deci are și motor ca lumea, nu AWX. Are motor ca lumea. Salutare băieți, prieteni, confrați, mecanici, copii, Mecanic fete. de internet. Nu contează. Suntem toți la un loc acum aici. Pe această cameră, la Rareș, suntem toți la un loc. Ne-a băgat pe toți acolo. Uite, șuruburi, noi, șaibe, piulițe. Băi, arată bine așa. Da, ideea că sunt în plus oricum, pentru că la fiecare braț era șurub pus. Brațele au venit, nu au fost kit, a fost luat per cutie. Și în fiecare cutie era șurubul pentru montaj. În fiecare cutie șurubul și s-au adunat.
Că astea sunt în plus acum care față de... Sunt bune aici, că dacă vine vreun braț fără șurub. Da, sunt. Și la asta ce ai făcut, Vălică, în afară de brațele de față? În afară de brațele de față și cu rulmenți pe față, am mai făcut pe spate bucșile de bară stabilizatoare și beretele antiruliu, polisanții etrieri, care le pun acum, și urmează-mă, să-i fac revizia de filtre și ulei, după care să-i dau jos galeria de admisie, să-i pun toate valvele PCV și tot traseul de vacuum de acolo să le schimb, remontare la loc galerie, cu furtune, cu tot ce înseamnă de vacuum pe ea, fiind un 1.8 turbo, are componente pe vacuum mult mai mult decât la unul normal, curățare de injecție ultima, după care un test de drum. Și cam aia e. Și aici, dacă vrei tu, sunt fix bucățele de alea de curat și pe laterale se vede și mai bine. Vezi, pe lateral la coloraj e plină de chestii. Vezi? Uite, putem să le punem aici în filtrul ăsta curat de pasa B55 ca să vadă. Uite, fix bucățele de care ziceam. Deci, obligatoriu, simmering-ul și cureaua de la pompă. De la atât a stat în temperatură și așa, și materiile astea de plastic, clipsurile astea se strâng și rămân la o cotă mai mică, ca să zic așa. Și ăsta intră în ceva? În bloc. Ca să stea fix antivalul. Ca să stea fix acolo, bine, el oricum e ținut de baie. Doar că acum când îl montăm la loc, el cade automat. Și atunci trebuie să umflăm un pic urechile astea ca să stea forțat acolo până punem baia. Să ne fie un pic mai ușor când montăm baia. Și atunci le încălzim un pic. Băgăm creșterea. Da, vezi? Aici, da, uite, mai mergea un pic umflat. Pune și pe partea altă. Gata. Așa e. Acum le punem pe toate, le strângem și mergem la masă. Vezi? Avem aici jos urmă că a atins cauciucul. Îl lucește. Bine, oricum erau trecuți pe listă, nu știu dacă e făcută constatare la noi sau ceva, dar îi are trecuți, deci oricum erau de înlocuit. Uite, nu. Faț. Și cureaua. Hai să vedem. Care e schema aici? Volkswagen AG. Conditec. Nu arată. Uite, Litens, Volkswagen AG și el. Dacă Ina. Da, e Volkswagen AG, originală și. Uite, vezi? Ce să-ți permite, vezi? Pare un pic cu jos, dar nu. Da, pare și el un pic, dar nu pare că de acolo vine principala sursă de ulei. Dar zice că e dopul ăla de îngheț de jos. Ăsta. Nu, e dop de îngheț, parcă. Da, dar că nu e. Probabil vine de aici, din colțul ăsta, se duce ușor așa.
e silicon. Adăugat. Silicon de care nu este nevoie. Deci ori cineva a vrut să fie extra sigur, ori are folosit. Apare, da. Uite Volkswagen AG aici. De ce ar dau cineva jos și ar retanșa cu silicon, mai depășește. Ca să zic că pe factură că a schimbat-o și de fapt nu a schimbat. E o pompă de apă un pic mai interesantă asta. Bine, cred că am mai arătat-o și în alte, dar o mai explicăm o dată. În momentul în care mașina e rece, își trage carcasa exterioară și își acoperă palele. Adică pompa învârte, dar nu mai circulă apa, efectiv. Doar se învârte în gol aici, că o să fie antrenată în continuare de cureaua de distribuție. Și în momentul în care se încălzește suficient, își trage carcasa asta înapoi și circulă ca o pompă de apă obișnuită. Încă o chestie care e de luat în calcul, că merită pusă de fiecare dată pe original. E singurul producător. Dacă asta poate să dea erori. Poate să dea erori, poate să nu funcționeze cum trebuie și atunci dacă rămâne blocată în poziția asta, pe închis, așa, nu mai face ce trebuie să facă o pompă de apă, să circule apa, antigel / lichid de răcire și atunci nu e ok. Bubă. Da, garnitură de culoasă și alte pagube. Bun. Zice și echivalentul cam cât ai strâns așa. Mai avem încă 4 ore de așteptat. Aveam 4 ore de la primul, pe care am pus la 11, deci la 3 am făcut să-i dăm cheie. Dar e 3 fără un sfert și de acum trebuie să mai așteptăm încă 4 ore, deci după 7 nu o pornim astăzi. Nu are arc, vezi? Și banda asta subțire ia forma arborului cu came, arborului. Ia forma suportului. Da, ia forma în funcție de ce e pus. 4 ore ca să se așeze. Exact, ca să se strângă practic. Deci asta e pentru camshaft, vezi? Scos folia, le bagi pe astea două, uite cum ți-a. Pui ăsta frumos cu crichetul, l-ai dat afară pe nebun. Și după aia pui frumos pe șurub, pui cu adaptor de ăsta și când strângi frumos îl bagi acolo. Doar că la noi n-a fost nevoie că a intrat cu mâna, dar de obicei cu ăsta îl pun. Știi cum iese? Nou. Utilizător, ghidaj 1, ghidaj 2, șurub, rimulițe și sticker. Etichete. La modelul mai vechi de distribuție, model mai vechi însemnând 1.6 TDI și 2.0 din 2006, nu știu, până în prezent. Tot ce înseamnă Camarair au folia de la pompa de înalte cu 3 șuruburi. Aveau aici 3 șuruburi cu M10. Le slăbeai și în momentul în care le slăbeai îți permiteau să te joci un pic cu folia. La modelul ăsta nu merge și atunci trebuie să slăbim piulița ca să putem să pulițăm un pic. O dăm în dreapta maxim, punem cureaua și în momentul în care strângem aici întinzătorul să ne permită să se miște odată cu cureaua. În momentul în care strângem cureaua să le avem pe toate mobile. Uite. Aici o să-i mai zăbesc un pic șurubul ca să se miște ușor, știi? Și să avem strângere de la arbore, să avem toate elementele mobile. Și atunci o să avem pompă de apă, folia de aici, rolă de ghidaj, folia de la axă
folia de ghidaj de jos și întinzătorul, când o să-l acționăm, o să ne întindă uniform. Uite, vezi? Are decupătură închiuloasă. Uite, va pune fix în oglindă, vezi? Și atunci se fixează acolo. E un fel de pârghie pentru arcul de la rola întinzător. Dar că uite, vezi? Eu trebuie să verific dacă am cureaua slabă aici. În momentul în care întind, vezi, îmi trage și de aici. Adică mă asigur că și asta de aici pulisează cum trebuie și asta de aici. E dintele acolo care trebuie să vină exact la jumătate. La jumătate. Se vede, e. Cred că poți să strângi. Bine, prima dată o să-l apropii cu fixa și după vin cu dinamometrica. Pentru cei ce nu au dinamometrică care dă și grade, 45 de grade e jumătate din 90. Dacă avem aici o latură și aici o latură, 45 trebuie să vină undeva pe aici. La jumătate nu. 47. Se întins. Da, păi strâns, ăsta e strâns, ăsta e strâns, ăsta e strâns. Să mai trebuiască să strâng șurubul de aici și piurița de aici, dar o să le strâng provizoriu, ca să zic așa. Adică o să le dau o strângere mai mică. Problema care e, dacă le dau strângerea finală și după ar mai trebui să umblu, aș uza șuruburile inutil. Așa le dau jumătate din strângere, de exemplu, el au 100 cu 95, le dau un 20-30 de grade ca să-mi țină șurubul fix. Învârt motorul să mă asigur că vine distribuția la semne și după le dau strângerea finală. Se învârtește. Se învârtește roata murii. Bum! 2. Strânge de șurub de 6. Avem aici Volkswagen și aici avem polizat. Că E posibil, dar nu e certitudine, e un mit. băi, sunt șanse, dar acum nu să zicem 100%, sunt șanse ca unele piese să fie de o calitate asemănătoare cu cea originală. Poate, într-adevăr, piesa originală e de o calitate un pic mai bună. Gata. În cazul în care nu există cală pentru vibrochean, se poate verifica cu decupătura de aici. Vezi? De pe folie. Are o decupătură mică. Un colț, un V micuț, care trebuie să se alinieze cu săgeata de aici, unde scrie OT. Deci 6 10 1. Hai, încă un pic. Cel mai tare. Mersi. Întinzătorul. Așa, s-a pus și cureaua. Ia uite. Merge. În mod normal n-aș insista cu asta Breitner, doar că aici avem o pompă de apă care e gândită un pic ciudățel, pentru că de fiecare dată când desfaci filtrul de ulei o să curgă ulei pe mufa aia de acolo și ca adică să... e fix aici. Da. Și ca să evităm treaba asta, curățăm un pic uleiul care s-a scos.
Vreau trăiești când aștează. Vrei să-i scoți alimentarea Yep. cu curent a injectoarelor. Pentru că Vrei să învârți motorul fără să-l pornești, doar să-l învârți ca să plece pompa de ulei, să circule uleiul în motor. maseze pompa. Bă... Bă... Ce liniștit e înăuntru. Pentru un motor diesel. Da, bine, și cu suporții înlocuiți acum și cu totul făcut. Toți suporții. Toți suporții, distribuția făcută, adică să nu fie probleme. Uleiul nou. Ce se mai aude? Da, mai hârgie un pic plăcuțele până să... Alea se păsuiesc repede, se face 200 km, nu se mai aude nimic. Și frenează normal deja. Am mai făcut un ambreiaj la o Skoda 3 de aceeași generație de motor, doar că codul era un pic mai vechi, era ceva cu CFH, nu știu, un motor un pic mai vechi ca și an de fabricație, dar ca și construcție identic, tot cu charge cooler și așa, cu 300 și un pic de mii și ea. Și aia era ambreiajul original și acolo. Adică au fost și modele care au ținut. Dar din ce am văzut se ține bine la kilometri ăștia. Și vezi că toată lumea, a, domne, că 1.6 sunt stricăcioase, că pică injectoarele, dar cred că e vorba mai mult de injectoarele vechi și de cum au fost exploatate, de ce combustibil au avut, de... Adică sunt și motoare de 1.6 care au ajuns la 300 și 500 de mii care merg ca noi. Acestea sunt spuse, domnul Alin. Cam atât. Ne vedem data viitoare.